Eparhiei Clujului. S-a desfințat institutul, iar el a fost transferat preot în Bistrița, unde a rămas câțiva ani de zile. Dar în 1958, episcopul Teofil Herineanu l-a adus din nou la Cluj. Și cum se scosese religia din școală, ca să nu rămână tinerii și de fapt toți credincioșii fără un gram de instrucție religioasă, episcopul Teofil i-a dat sarcină profesorului Liviu Galațion Munteanu ca să facă o programă de catehizare în biserică. Profesorul Liviu Galațion Munteanu și l-a asociat pe părintele Ioan Bunea și au făcut o programă extraordinară. Final, cum au terminat-o? Securitatea i-a luat și pe unul și pe altul, au fost întemnițați și judecați la ani grei de tehnică. Procesul a avut loc aici în Cluj. Și după proces, soția lui Liviu Galațion Munteanu avea 3 copii. A primit îngăduința să vorbească câteva minute cu soțul ei. Și Liviu Galațion Munteanu a lătimat și a spus: dragă Sisi, în lumea aceasta noi nu ne mai vedem. Și nu s-au mai văzut, pentru că a fost întemnițat întâi la Gherla, apoi dus la Cali, și el, și părintele Ioan Bunea, și supus unui regim de viață draconic, încât părintele Liviu Galațion Munteanu a rezistat până în 1961 și atunci a dat sufletul. A fost martir al credinței creștine. A fost martir pentru ora de religie, pentru catehizarea oamenilor. Și l-au îngropat pe Imaronilor, acolo la Aiud, și deocamdată nici acum nu știm exact unde este mormântul lui. A fost un om extraordinar. S-au scris 2 cărți despre viața lui. Una a scris-o părintele Greap de la Năsăud, iar cealaltă profesorul Peșa de la Facultatea de Teologie. Revin la viața lui, inclusiv în dosarele de la securitate, este consemnat faptul că Liviu Galațion Munteanu și-a dat seama că nu va rezista mult fiind supus la un asemenea regim de viață și a spus că își dă seama că va trebui să mucenicească, așa cum au făcut-o și unii dintre preoții din București, fiind închiși pentru credința lor. Este unul dintre cei care, așa cum am spus la începutul pastoralei anului acestuia la Crăciun, este unul dintre cei ce l-a mărturisit pe Domnul Hristos cu viața lui. A murit pentru ora de religie. Nici nu realizăm sau nu realizează contemporanii noștri cât de importantă este instruirea copiilor, catehizarea copiilor, ca să poată ajunge la bisericii credincioși și înțelepți. Și apoi am zis că mai sunt și alți mărturisitori ai credinței. Aici, tot la noi la Cluj, ne-am și pe Florea Mureșanu, care și el a fost închis, el a fost protopopul Clujului. Și el a fost închis și tot în închisoarea din Aiud, în 1963. Și apoi, dacă ar fi vorba tot de mucenici, nu-l putem uita pe protopopul din Cuiedin, Aurel Munteanu. El a murit ceva mai devreme, atunci când, în 1940, s-a cedat Ardealul de Nord Ungariei. Atunci, părintele Aurel Munteanu, care a făcut biserica aceea minunată din centrul Cuiedinului, chiar dacă a fost avertizat, n-a vrut să plece din localitate, ci a vrut să rămână cu credincioșii lui. Consecința, ziua în amiaza mare, a fost torturat, bătut, i s-a smuls părul și barba. Și unul dintre torționari a luat un par, l-a introdus pe gură și a ieșit pe ceafă. Tot mărturisitor al credinței. Am vrut, la sfârșitul acesta, am vrut
punct de vedere spiritual așa cum ne place. Ei, văzându-i pe acești mărturisitori din istoria noastră românească, ar trebui ca prin viața noastră, prin felul de a fi, noi să-L mărturisim pe credința noastră. Vedeți, la ultimul recensământ, mai toți românii sau mai toți cetățenii din România au declarat că au o credință, cei mai mulți ortodoxi. Acesta ne bucură. Dar, dacă facem pe terenul verificare, constată că duminica la biserică sunt prezenți cam 10% dintre cei ce s-au declarat creștini. Marea majoritate, am zis, s-au declarat ortodoxi. Și atunci, noi, slujitori bisericii, am dorit, am încercat ca prin felul de a fi, prin viața noastră, să îi contaminăm, pun în ghilimele cuvântul, și pe ceilalți, ca toți să aibă o viață religioasă normală. Veți zice de ce? Întâi de toate, dacă abordăm subiectul credință, întâi de toate pentru că Dumnezeu ne-a creat. Dumnezeu ne ține în viață și noi credem, mărturisim că va veni un ceas când Domnul Hristos se va reîntoarce, morții vor învia. Domnul Hristos îi va împărți în două, pe unii de dreapta, pe alții de stânga. Și va zice celor buni, celor de dreapta: veniți binecuvântați Părintele meu, moșteniți împărăția cea pregătită vouă de la întemeierea lumii. Că și la mine am fost și mi-a dat să mănânc, însetat am fost și mi-a dat să beau, gol am fost și m-ați împărat, bolnav am fost și m-ați cercetat, în temniță am fost și ați venit la mine. Și de ce vor rămâne consternați? Doamne, când te-am făcut în această zicoase, ori de când ori la Dumnezeu în această zicoase, pe cel mai neînsemnat om, pe cel mai neînsemnat frate al meu, ce a slujit, mie mi-a slujit. E vorba de faptele milei creștine. Este vorba de felul nostru de a ne manifesta în viață. Ar trebui să fim foarte buni și după puterea noastră să ajutăm absolut pe toți oamenii. Acum, în acest sens, și îl pomenesc mereu pe Ioan Alexandru. În acest sens, Ioan Alexandru a scris o poezie intitulată Evita. Vă recit, pentru că s-a uitat cu milă la un băiat numit în bătăi. Pentru că unii bătrâne ce se aruncase în lac fugind de la azil, i-a închis o mână de salvare. Pentru că consoarul inimii sale l-a iertat pe cel mai acri vrăjmaș. Pentru toate acestea și mult mai mari decât acestea pe care nimeni nu le-a știut, pentru că le făptuise la nevedere, el n-a murit, ci mai doarme până la înviere. Cu alte cuvinte, faptele mele iubești, onestitatea, dărnicia, dragostea la care ne cheamă Domnul Iisus Hristos față de toți oamenii, ar trebui să stăpânească în viața noastră. Și atunci, când vedem că nu întotdeauna se întâmplă așa, noi ar trebui să fim contaminanți prin felul nostru frumos de a ne trăi viața. Cam aceasta este ideea pe care am vrut să o limpezesc în actarea Crăciunului din 2025. Ar fi ele multe alte lucruri de spus, dar deocamdată, așa cum menționăm și la Facultatea de Teologie din biserică, omul trebuie să plece un gând pe zi. Și anul acesta să plece pe acest gând de a-L mărturisi pe Hristos prin viața